Hey guys, bun venit la Sfaturi cu Ozempic, partea 5. Finally, termin cu requesturile pe care mi le-ați dat. De ce mi se mișcă camera? Mă rog, requesturile pe care mi le-ați dat acum aproape o lună. Doamne, insane. Dar au fost foarte multe și sunt super recunoscător pentru întrebările, pentru lucrurile pe care mi le-ați spus, care o să vă dau sfaturi. Așa că da, hai să începem, pentru că nu știu dacă mai sunt multe, dar vreau să-mi dau răspunsuri de astea bune și corecte și scuzați-mi că îmi vedeți gunoi în spate. I don't care, sunt în sesiune, pot să mă comport cum vreau. Ok, prima întrebare. Probabil s-a mai pus întrebarea asta, dar as a queer guy, how do you find a boyfriend in Romania? În primul rând, trebuie tu să crezi că poți să îți găsești un iubit. Evident, este posibil, găsești tipi care vor să fie normal, gen vor relații fără hook-up-uri și chestii, doar efectiv trebuie să știi să cauți și să-ți setezi că tu vrei asta, știi? Am făcut un video despre cum să ai relații în 2026, urmărește-l și crede-mă, așa o să-ți găsești iubit. Și da, încearcă să-ți mai extinzi din din type-uri, adică nu știu, nu te focusa doar pe vreau doar tipul ăsta, doar felul ăsta de bărbat. Gen, încearcă să-ți extinzi type-ul și o să găsești. Nu te limita doar la un tipar de persoană, because that's boring și nu sunt șanse să-l găsești așa, evident. I like a boy, iar prietena mea care este într-o relație de 2 ani vorbește cu el everyday. Cunt. În primul rând, de fapt, ce zic în primul rând? Fata asta despre care vorbești tu, prietena asta ta, she's a fucking piece of shit. Are relații de 2 ani și totuși vorbește cu un tip. Dacă, de fapt, am eu o întrebare. Ea știe că ție îți place de el? Că dacă știe că ție îți place de el și ea face intenționat chestia asta, da, ăla este un ex-friend, ăla nu mai este un prieten real. Și gagică sus sau gagică sa cu cine o fi împreună fata asta nu știe. Cum e acceptabil din partea ei să facă așa ceva dacă are relație? Are retard. Tipul de care îți place ție nu știe că ea are relație, tipul cu care e împreună ea sau tipa cu care e împreună ea nu știe că ea vorbește cu tipul ăsta, gen am atâtea întrebări și sincer și such a piece of shit în situația asta. Dar poate sunt doar prieteni, poate chiar sunt doar prieteni, efectiv you never know. Nu știu cum să trec peste tădarea unor foști prieteni și cum să nu mai pese. Efectiv nu trebuie să-ți mai pese. Știu că poate să sune horror, mai ales acum dacă de-abia ai trecut prin asta, dar nu trebuie să-ți pese de toți idioții. Gândește. În lumea asta o să ai mai mulți prieteni decât ăștia pe care i-ai considerat tu și te-au trădat. Doar trebuie să lași puțin timpul să te vindece și tu ce trebuie să faci este să, în primul rând, să-ți găsești alți prieteni și în al doilea rând să nu te reîntorci la ăștia. Te-au trădat și ți-au făcut ceva nașpa, nu știu ce te-au făcut mai exact, depinde, că dacă te-au bărfit, puteți să mai mențineți contact, dar tot aș sta departe. Dacă au făcut ceva și mai rău, out din viața ta. Dar cu timpul o să treci peste și nu o să-ți mai pese, crede-mă. Eu când eram mic, eu am avut o copilărie destul de tristă pe punctul ăsta de vedere și o să fac un video despre asta. Dar eu când eram mic, mereu eram bârfit de prieteni, mereu nu eram chemat, mă rog. Și m-a afectat foarte tare chestia asta până când efectiv nu mi-a mai păsat. Nu mi-a mai păsat și acum am prieteni să-mi bun și în cap, deci lasă timpul să te vindece și lasă toată negativitatea asta să dispară pentru că nu o să fie mereu așa, It's such a shame our friendship has to end. Asta e de la lung. Aș vrea să mă bag în seamă cu crush-ul meu, dar nu mă bag în seamă, dar la început când ne-am cunoscut vorbeam și suntem și la aceeași școală și văd persoana aia pe hol. Ce să fac? Deci, stai, trebuie să citezi în ochiul ăsta retardat. Când îl vezi pe hol, ăsta e băiat? Nu-mi dau seama. Când vezi această persoană pe hol, du-te și spune, hei, ce faci, cum ești? Încearcă să faci small talk, efectiv încearcă să vorbiți. Mai ales dacă ați vorbit, n-ar trebui să fie ciudat sau awkward dacă voi ați vorbit înainte. Și pur și simplu încearcă să te bagi în seamă, nu e atât de rău cum sună. Du-te la această persoană, spune, hei, ce mai faci, cum mai ești? Ai un Insta să ne ținem legătura, că știu că acum ne vedem doar pe hol și că nu suntem în aceeași clasă. Poți să iei așa, dacă vrei să ieșim. Sunt modalități foarte ușoare și non-agresive să interacționezi cu persoana asta fără să o sufoci, ca să zic așa. Și eu zic să încerci, să nu-i spui din prima că îți place de persoana asta. Încearcă să recomunicați, să aveți din nou o relație de asta comunicativă și după, dacă vezi că vă apropiați și sentimentele tale sunt la fel de, o să fie probabil și mai intense, sentimentele astea față de crush-ul ăsta și mai intense, atunci te duci să-i spui, hei, vezi că mie încă îmi place de tine și vezi de acolo ce răspunzi. Crede-mă, dacă îți dă reject,
e mai bine și o să te simți mult mai bine tu că ai făcut-o și că ai avut pe să faci asta decât să treci cu regretul că nu i-ai spus niciodată și nu știai ce se va întâmpla. Dar cine știe, poate te place înapoi. You never know, dacă nu spui, nu comunici. So, yeah. Încă mi-e dor de fostul meu, au trecut aproape 2 ani, mă consume at the moment. At this point, sorry. So it never gets better, it never gets better, it never gets better, it never gets better. Deci îmi pare rău să aud chestia asta. Wow, gen 2 ani. Sorry. Efectiv nu prea dorm de la un timp, nu știu ce dracu am. Dacă te dori de fostul de după 2 ani de despărțire e crazy. Dar de fapt stai. Vreau detalii. Se dor de fostă tu. Gen, te mai gândești la el din când în când, cu toate că gen nu te afectează, nu plângi și chestii cum ar fi după o despărțire proaspătă, sau efectiv te simți ca după o despărțire proaspătă la 2 ani, că atunci e grav, evident e grav, dar dacă te mai gândești gen, mi-e cam dor de el, mă mai gândesc la el așa din când în când, e complet normal să-ți fie, așa mai sunt și eu cu unele situationship-uri și eu am relații, mai sunt gen, mamă, oare ce mai face, mi-e dor de el uneori, dar nu gen că aș vrea să acționez, logic că n-aș vrea să acționez în privința asta, doar sunt așa gen, what could have been, știi? Sunt foarte fericit în relația mea, dar zic așa că fapt divers, deci dacă te simți așa, what could have been, e complet normal. Dacă ți-e dor de el ca la o despărțire proaspătă și au trecut 2 ani, girl, you need some help, you need some help. It's such a shame, ok. Ce acum? Și acum o să trecem la de-astea super lungi. Pentru că, gata, am terminat cu alea care sunt răspunsuri așa micuțe, acum suntem la astea foarte lungi. Ok, deci într-o zi normală, eu cu o prietenă și cu un băiat cu care am vorbit, am ieșit afară la o cafeluță și bârfă. Am vorbit numai pe acolo câte ceva, apoi zice ăsta să mergem la ea acasă și am zis ok, de ce nu? Am ajuns acolo, am vorbit și ăsta se pune în brațele mele, eu i-am zis nu, așa că l-am lăsat să stea, nu a fost prima interacțiune așa, deci eram obișnuit. După ceva vreme văd că vorbește cu cineva și era un băiat pe care îl știam. După ceva timp mă întreabă de el și eu, ca să îl ignor, i-am zis doar lucruri urâte. Doar ca să-l ignor, i-am doar lucruri urâte. Nu l-a ignorat și a continuat să vorbească. Pe parcurs am aflat că îi plăcea ce i-am zis. După seara aia primesc un mesaj de la acel băiat cu care vorbește că sunt invitat la un party, eu și cu o altă prietenă de-a mea și fratele ei. După party vine asta la mine. La mine și mă întreabă fix de acel băiat și aflu că ăsta care m-a invitat la party l-a ignorat pe ăsta și că de fapt nu hostul de la party s-a dat la el, ci fix cu cine vorbesc eu s-a dat. Am rămas puțin șocat, dar după acea interacțiune am vrut să-l confrunt, dar după nu am mai vorbit cu el deloc. Ar trebui să-l confrunt chiar dacă au trecut câteva luni de atunci. Sincer, dacă te afectează situația, dacă încă te afectează și e ceva la care te gândești constant și te întristează, da. Cred că să-l confrunți, să vorbești cu el despre asta te-ar ajuta foarte mult pe tine să treci peste și să zici mamă, mă bucur măcar că mi-am spus punctul de vedere și mă bucur că mi-am exprimat sentimentele față de cum am făcut situația asta să mă simt. Dar dacă nu prea mai pasă de situație, cred că nu mai are rost să te gândești la asta. E oricum un story time foarte complicat, adică de-abia am putut să urmăresc. E clar că te-a afectat, dar dacă au trecut câteva luni, nu știu cât de mult te mai afectează, dar uite, din moment ce mi-ai spus, la câteva luni după ce s-a întâmplat chestia asta, îmi imaginez că încă e ceva ce nu este rezolvat în situația asta cu tine, așa că da, ai putea să-l confrunți. Doar ai grijă să nu fii agresiv, că dacă e agresiv e fuționa de zboară, ai înțeles? I give you the green light. Foarte urât din partea lui că se comportă așa romantic cu tine și dintr-o dată și vorbește cu altul, gen the fuck? The fuck? Măcar ai bunul timp să ajungi acasă, vorbești, Doamne. Men are a disease. Men are a fucking disease. Mi-amintesc că am citit-o pe asta și m-a șocat așa. Sunt împreună cu un băiat de 4 ani pe care îl iubesc enorm și el pe mine, dar simt că eu depun mai mult efort în relația noastră. Când îi spun că mă deranjează ceva, are senzația că vreau să ne certăm și ajungem să ne certăm fără să rezolvăm problema. Este foarte ocupat și îmi răspunde și după 10 ore la mesaje sau chiar ziua următoare. Asta se întâmplă după 2 ani de relație, eu mereu am atacuri de panică când nu-mi răspunde și am numai gânduri negative că s-ar putea întâmpla ceva și nu știu cum să schimb asta. Țin să menționez că stăm în orașe diferite, e relație la distanță. Nu vreau nici să ne despărțim pentru că nu pot să trec peste el. Am fost despărțiți câteva luni pentru că era foarte toxică relația, după ce ne-am împăcat a fost mult mai ok decât înainte, dar tot greu îmi răspunde la mesaje și eu am aceeași atacuri de panică, plâng mereu, efectiv nu pot să trec peste pentru că am făcut o groază de planuri cu el și nu le mai văd cu altcineva. Wow, what in the motherfuck is going on, girl? O să fiu sincer cu tine, da, e timpul să let him go. It's time to let him go, iubita.
Știu, 4 ani e insane. Deci I would go insane dacă după 4 ani de relație ar trebui să mă despart. Dar gândește la tine și la sănătatea ta. Atacurile de panică, anxietatea, frica asta pe care o simți te afectează la cap, dar la un moment dat o să se reflecte și o să se materializeze și fizic la tine. Adică o să poți să ai probleme de sănătate grave din cauza asta. Tristețea asta, anxietatea asta, stresul ăsta o să te mănânce de vie. Așa că eu zic pentru buna ta sănătate să îi scrii un mesaj, să-i spui hei, mă deranjează foarte mult chestiile astea, răspunsul ăsta la câteva ore, nu mai pot să fac față la relația la distanță, cred că e mai bine să mergem pe drumuri diferite. Știu că ai planuri cu el, dar crede-mă, aceleași planuri poți să le ai cu cineva care să te trateze și să se comporte cu tine mult mai bine. Dacă îți răspunde de la 10 ore sau ziua următoare, tu îmi spui mie că omul ăsta este doar la muncă, tu îmi spui mie că omul ăsta toată ziua muncește. Iubitul meu este rezident și este toată ziua în spital, bine, toată ziua, gen de dimineață în spital până după amiaza. Și îmi răspunde uneori în timpul operației când are timp. Și ăsta nu poate să-ți răspundă, deci, fată, you gotta let him go, gen asta trebuie. E o decizie horror, gen eu empatizez cu tine, 4 ani e insane, dar crede-mă, să-ți pierzi viața și gen sănătatea pentru cineva care nu că poate are aceleași sentimente, dar totuși trebuie să depui efort. Trebuie să depună efort și el, nu numai tu în relația asta și răspunsul la mesaj este the bare fucking minimum. Dacă nu poate să facă asta, I'm so sorry. Mai e și relație de la distanță. Găsește pe cineva care e cu tine în oraș, te rog eu frumos. Deci te rog eu frumos, despărțiți-vă. Spune să vă despărțiți. Vă vedeți fizic, nu mă interesează și spui eu nu mai pot să continui așa, mă faci să mă simt fizic rău. Dacă te faci să te simți fizic rău, it's over. Și îmi pare rău, chiar îmi pare rău pentru situația asta. Am primit un mesaje. Eu am crush, iar persoana aia la început, când ne-am cunoscut, persoana respectivă vrea cu mine și suntem și la aceeași școală și ne mai întâlnim pe hol și persoana. Dar eu ca un prost nu prea am băgat persoana asta în seamă, dar acum îmi place de persoana asta și nu știu ce să fac, scuze pentru o întârziere. Să-i spui același sfat pe care l-am dat și persoanei respective care avea o situație similară. Spune, încearcă să vorbiți normal, din nou interacționați normal și după când vezi că sunteți destul de apropiat sau te simți destul de confortabil, să-i spui hei, încă îmi place de tine. Nu te place înapoi, foarte bine că ai făcut-o și că i-ai spus, sunt mândru de tine. Dacă nu i-ai spus, o să treci cu regretul ăsta, așa că mai bine să-i spui, te rog eu frumos să-i spui. Povestea despre fostul meu. Era vara anului 2023, luna iulie, pe terminate și într-o zi random m-am băgat pe Discord și am dat mesaj cu Doamne ce mort e serverul ăsta. Și a răspuns și el cu un aia zic, după tot am vorbit și pe 15 august m-a întrebat dacă vreau să fiu împreună cu el. A fost cel mai mișto moment și am spus că da. V-ați văzut înainte sau... Care-i fața? Am început să ieșim, am avut primul sărut, totul era perfect, până când în octombrie amândoi aveam gânduri că nu ne-am potrivit, era doar o prostie de a noastră și tot ne-am despărțit. Deci ați început să ieșiți după ce v-ați pus împreună. De Revelion 2024 îmi dăduse mesaj dacă vreau să-l fac cu el și voiam să merg, dar nu puteam și l-am refuzat. Îmi dau seama că s-a simțit prost, dar i-a trecut. Apoi am început să vorbim din nou ca prieteni, știind că amândoi ne placem reciproc. După din nou am oprit legătura până în luna decembrie din anul 2024, unde mă întrebase dacă vreau să ieșim la date. Și am spus că da, după 2 ore voia să mă pupe, așa că i-am băgat vrăjeala că trebuie să o sun pe mama și tot am ajuns în stadiul în care ne-am sărutat mult. După a venit și un prieten, by the way, te adoră, I love you guys. Și l-am băgat și pe el în traumă, îl puneam să se uite după ciori. What? La Revelion 2025 l-am sunat pe aia și l-am întrebat dacă vrea să ne futem și să facem că toate visele prin cameră, că nu eram singur. Și a spus nu și am mai vorbit și tot a ieșit nimic, deoarece nu era frică să nu se afle again. În 2024, când avea el banchetul 2 scârbe, a zis de noi și gândește cum s-a simțit omul la toată seara la bal. Revenind, vorbeam rar și altele. Bă, și pe data de 6 decembrie, omul mi-a trimis o poză cu un pahar plin cu vodcă, de parcă era ceva wow, și am răspuns în sec și m-a luat cu da, cred că ești supărat. I-am spus, tu cum mai vrea să reacționezi la un pahar cu vodcă, plus mi-a murit și cățelușa și nu sunt într-o stare bună și tot el făcea pe victima și mi-a dat unfollow și bloc pe TikTok, ultimul trijegos, vai morții lui. Morala poveștii, nu încerca să fii din nou cu fostul pentru că va fi același căcat, ba chiar mai mare. Pentru că început să am obsesie despre el rău de tot și plângeam și urlam și acum am realizat ce slugă e omul ăla. Wow! Asta e... Wow! I mean...
nu trebuie să dau niciun sfat, că văd că sfatul pe care urma să ți-l dau în toată situația asta este să pleci și văd că ai făcut-o de unul singur. Sunt foarte mândru. Yep, you did it, you did it. Asta e mai mult morală pentru toți ăștia care au nevoie de sfaturi, gen morala poveștii. Nu te întoarci la fostă tu pentru că o să fiu și mai mare căcat decât era înainte. Am iubit acest story time. Sincer, n-a fost... ce sfat să dau? Ai făcut fix ce urma să zic eu. Sunt extrem de mândru de tine. Ok, ăsta este ultimul și gata cu sfaturi de viață cu Ozempic până în luna februarie. Am un prieten, între ghilimele, care tot îmi face viața un calvar, gen la sensul în care m-a făcut să nebunesc. Ok, totul a început în clasa 5-a, unde au apărut primele semne de invidie, ură, gelozie, în sensul că am început să mă îmbrac mai diferit, gen baggy și îmi las părul lung. Atunci prinsesem fame prin școală, el văzând asta a început să mă invideze enorm, a început să mă copieze în speranța că va fi mult mai bun ca mine și într-un fel a devenit ca o obsesie. Pe la finalul clasei a 6-a, eu am făcut un nou friend group separat de el, țin să mă că el râdea de fetele acelea unde să mă împrietenesc cu ele. După ce m-am prietenit eu cu ele, hopa și el, like what's with the switch up. În a 7-a mea am făcut altă prietenă cu care aveam o relație de frați și în vremea aia reușit să-mi fac un prieten băiat. Mi-e foarte greu să-mi fac prieten băieți pentru că, you know, I'm gay, probabil. Și țin să menționez că el îl avea la bloc pe acel băiat și că de obicei făcea mișto de el. Și îmi jură că nu o să se atingă de el, că e scârbă, că pare libinos. Așa, în a 8-a a fost internat în spital o lună, guess what? Deci tu ai fost, scuze. Deci am fost internat în spital o lună, guess what? El în tot acel timp s-a asigurat să se bage peste tot pentru grupul meu, inclus peste singurul meu prieten băiat, like what happened. Și știu că unele zile în care veneam de la școală plângând pe drum, excluat din orice conversație, se băga peste mine, voia să fiu mereu în umbra lui. And many more. Acum am reușit cât de cât să mă îndepărtez de el, dar tot mi-a furat toți prietenii. That's it. Wow, în clasa 5-a, doamne, eu când eram în clasa 5-a, nici măcar mă jucam Crossy Road și nici măcar nu știam cum mă cheamă. Și voi aveți drame de astea, that's fucking insane. Bine, acum ești a 8-a, deci a trecut 4 ani de atunci, aproape, dar insane că ai oameni care sunt așa în stare. Sincer, mi-aduce aminte de cineva de la mine, din general, că văd că comportamentul ăsta, da, se menține în general și în liceu dispare, propriu zis, ca să zicem, dar what the fuck, cum să faci așa ceva? E bine că te-ai îndepărtat de el și că tu îți vezi de lucruri tot, dar și prietenii ăștia ai tăi, și prietenul la băiat și prietena asta care îți crescutesc ca frații, gen, cum i-a permis lui să se bage, adică ei nu știau de faptul că tipul ăsta e cum e și că nu le-ai spus tu, bă, aveți grijă la ăsta că e parșiv. Nu au fost și gen, băi, asta e că tu ești prietenul nostru, ia stai să-ți luăm apărarea cât timp ești internat în spital. Sper că ești bine acum, nu știu ce ai făcut în spitalul o lună, nu-mi imaginez că a fost ceva foarte light din moment ce s-a dat atâta, dar insane că s-a permis să se facă așa ceva și, sincer, his downfall is gonna come. Pentru că, ți-am aveam un prieten exact la fel, în general, and his downfall came. Nu ar trebui să fac nimic decât să mă împrietenesc cu oamenii ăia și să îmi bag puțin coada, de drăcușor și să bag și o strâmbe despre el și el a câștigat bătălia, dar eu am câștigat războiul. Dar da, cam astea sunt sfaturile pe ziua de astăzi care mi rămăseseră. Sper că v-a plăcut, sper că v-au ajutat sfaturile mele. Văd că astăzi mai mult sfaturile mele au fost gen doar să vă confirm ce ați făcut voi deja. Și sunt foarte mult de voi că nu vă lăsați călcați în picioare. Asta învăț și eu, nu te lăsa călcați în picioare, dă-i în pula mea pe toți. Eu sunt Ozempic and I love you guys so much.